Bine ați venit la un nou episod de Minecraft Skywars, o nouă serie. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place acest episod. Ok, hai. Lasă-l. Steve Foc. Fain. Stau aici. Ok, hai na. Hai stau. Aici. Poate vezi ceva. Și ăla face la fel. Ok. Am sabia, asta e. Cine își parcă aici pe telefon dă doar din piele sau din plasă. Și pe calculator Diamond hai na. Oh my god, are de iron. Cine ar avea de iron? Aștept. Hai na. Știi cu ce mă bate? Nu o să mă bat în veci. N-are cum să mă bate. Știi ce avea în mână? Avea fix ăsta avea. Ok. Haideți. De la ăla. Să la pentru el. Acolo. Mă limeresc. Stai că vine ăsta. Să vin eu la el, dar să limeresc pe ăla. Ok, nu-mi pasă. Să merg și la el și... Ok. Parcă văd că cade. S-a stăpat. What the... Am două pickaxe-uri. Măi! Hai băi! Așa! Poate are ceva bun. Are ceva bun? N-are. Cum să aibă? Are mere. Ok. Și acum mă urc. L-am venit să merg. Dacă aș pica, cred că m-aș sinucide în viața reală. Dacă îmi pune că sunt hacker. Are doar pickaxe. Păi atunci pot să iau din chesturi. Yay! Și am... Ar ce are aici? Un mare. Ce poate să aibă? Parcă nimeni nu mai joacă. Nu am măcar ceva bun. What the fuck? N-am înțeles cum am picat. Ok.
doar o tună, nu trebuie să mă supăr. Deci nu-i ceva grav. Ok. Ui! Sunt mulți cu skin Steve. 1, 2. N-am apucat să număr. La unul e mers, nu știu cum. Chicar, ambuți. Alți cumva. Dată. Ok, sabie. Ah! Cum a ajuns aici? Pici, mă! Așa, mă, picai, mă. Picuș, mă. Și tu pici. What the fuck? Când filmez? Ok. Aștept, n-am acum. Că nu că merge în lag. Dar aștept, că vreau eu. Stau în locul ăsta. Ăsta maschiat. Deci, mă. Nu faci așa, nu știu. Asta cred că e prima mapă care am jucat-o în viața mea. Are 200 și ceva de... topor. Ok. Nu-mi place mapa asta că are în mijloc așa o gaură, nu gaură, gaură plină, cum să zic. Și aici pe margini gol, gol. Fără... Hai na. Te aștept. De ce faci? N-ai curaj, eh? Fac team, n-am cum să câștig așa că omorât, mă. N-au cum, deci fac team. Prima oară când joc Skywars, nici nu înțeleg ce cu alea. Era unul cu skin tot chest și avea numele chest. Tot în engleză. Blake. Hai să cad, mă. A, da, scăriam. Stăus. Ok. Ce face? Nu m-am băgat. Ce nu-i un bloc? What? Ce nu-i de compost aici?
trebuie să pun blocuri. Ok. Hai că am chef de pinte. N-am locuri. Mi-ar face un turn. Mi-ar da mie itemele. Dar nu am viesele mele. Perfect. Ok. Dă-o, te rog. Perfect. De era Skywars, o da aici. Și apăs pe el. Vedem, pum, și te-am lovit. Pum, lovit. Tacă pe o cârpă. Ok. Cum să ataci un om cu o cârpă? Mă auzi la TV acum. Loot. Acolo, chest-ul. Cel mai bun chest. Ok. Fain aici. Normal că nu știu nimic. Doci. Deci de ce mă pune hack? Ok. L-am scos din server. Nu mă așteptați să joc foarte bine, că e prima oară când joc Skywars. O tură ca să nu spună hack. Și să o câștig. Deci, de alb. Hai. Oh, da. Să pot. Cosa perfectă, mă. Hai, na! Ce dai, mă? Cu ce dai? Cu asta? Da, uite că nu mai stins aia. Da, că te-ai mișcat. Fac bine asta și eu nu știu. A, normal, am căzut și eu și el. Ciudat, am căzut și eu și el. Vreau să mănânc.
Dar cum se urcă oamenii așa? Cred că așa. No. Ok, o mapă. Așa. Mapă urâtă. Sau nu știu. Așa faină cât de cât. Ok. Așa. Jacică. Ok. Cred că o să-mi resetez telefonul că are mult. Dar o să postez asta așa. Deci ce ăsta la mine? What the fuck? Nu fac timp cu ăsta. Deci n-aș face asta. Mario! Mario te cheamă, măi. Mă, Mario. Da. Cam asta a fost episodul de astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!